aici Alex și azi am pentru voi un video de colecția mea de huse pentru iPhone 5 și astăzi să vorbim despre toate husele mele pentru iPhone 5 și care îmi place mai mult și care nu îmi place. Prima husă este de cauciuc, care are o textură de calculator, are o gaură aici unde se vede mărul și o gaură de cameră. Sunt un pic răcit și nu pot să vorbesc, nu pot să țip. În partea stângă avem un cutout pentru volum și pentru butonul de silent, care chiar este foarte mic și chiar nu place, nu suport. Avem jos un cutout mare pentru line connector, microfon, jack și difuzor. În partea dreaptă nu avem nimic. În partea de sus avem un cutout, avem decât forma butonului de switch, de power. Și ea este făcută din cauciuc flexibil, cum vedeți. Și asta husă mi-am preferat dintre toate, o port și mai mult, fiindcă chiar protejează telefonul. Și da. Asta e la următoarea husă. Următoarea husă nu este de firmă, dar prima a fost prima mea husă de iPhone. Și a folosit-o cred că mai mult, cred că 2-3 luni am folosit husa asta și arată foarte nașpa. Dar vă zic că mi-a protejat și telefonul mult. Și da, pe spate avem un cutout foarte mare pentru cameră, blitz și microfon. De față avem niște paternuri, un pattern care ne protejează telefonul mai mult. În partea dreaptă avem nimic. Sus avem forma butonului de power, o gaură pentru buton de silent destul de mare, butonul de volum și jos avem gauri separate pentru microfon, jack, lightning connector și difuzor. Husa asta nu arată cel mai bine, dar este protejat și mai mult telefonul. Și am făcut și un review la ea și arăta la fel, fiindcă de atunci n-am mai purtat această husă, fiindcă nu am altă husă. Și asta e husa care am purtat-o eu de 4 luni și husa care chiar îmi place. Asta e la următoarea husă care mai am eu. Am o husă de la Adidas care este de catifea. Se simte foarte bine în mână și plastic cu catifea pe deasupra. În cameră se vede foarte albăstruie, dar nu e albăstruie, e un cyan, așa, cyan. Și da, pe spate avem o gaură foarte mică de cameră, blitz și microfon, dar nu ai probleme cu ele. În partea stângă avem un cutout mare pentru microfon, pentru butonul de silent și butonul de volum. Sus avem un cutout mare pentru butonul de power, care chiar nu știu de ce e un cutout așa de mare, putea să-l facă până aici. În partea dreaptă nimic. Jos avem alt cutout mai mare pentru line connector, microfon, jack și difuzor. Husa asta n-am purtat-o așa mult, am purtat-o foarte puțin, cred că 2 săptămâni și nu sunt mulțumit deloc de ea. Este foarte bază, chiar nu-mi place, nu-ți protejează telefonul deloc, decât frumusețele. Este ca husa de Apple de piele, care costă 50 de euro, dacă asta e husă de Adidas. Așa, asta e următoarea husă. Următoarea husă este de cauciuc neagră, care am primit un cadou. Așa. Și da, pe spate avem aici un cutout rotund pentru măr, să se vadă mărul Apple. Un cutout pentru cameră, blitz și microfon, care husa asta este compatibilă și cu iPhone 5S și cu iPhone 5, prin care cutoutul este un pic mai lat și mai mare. În partea dreaptă avem butoanele de volum și o gaură de silent. Sus avem butonul de sleep wake. În dreapta nu avem nimic și jos avem la fel cum am avut și la husa asta. Deci nu va trebui să vă mai explic. Husa asta cred că am purtat de câteva zile și nu-mi place. Deci nu-mi place. Și mai am husă că totuși am primit o cadou despre cablul Mi 2. Este tip bumper.
să spun așa. Pe spate are desen despre cablul Mi 2 și în părți este transparentă și este făcut din silicon. Husa asta chiar a fost, mi-a protejat telefonul, dar timp de o săptămână mi-a protejat telefonul, după am purtat altă husă. Și da, e la fel ca toate husele celelalte. Și chiar îmi place această husă, dar nu... Îmi transpiră mâna mea când țin în mână, îmi transpiră mâinile și îmi place. Deci nu prea port. Și acum aici husa. Acum camera vedeți albăstrui, de-aia e cian verde deschis și este făcută din plastic metalit. Așa, și mi s-a îndoit aici. Da. Mi s-a spart. Și aici la fel mi s-a spart. Mi s-a ciumit. Pot să vă zic că această husă este 3 lei. Nu-mi place deloc. Dar designul este foarte fain. Este pe spate. Nu știu cu ce fain se aude, dar da. Am purtat decât cred că o jumătate de oră după am văzut că e spart, mi-am pus telefonul din buzunar să văd ce am văzut că e spart și am aruncat. Deci da, acesta a fost video de astăzi de tipuri de huse pentru colecția mea de huse pentru iPhone 5 și da. Like și subscribe la canalul meu, abonați-vă la canalul Alex Vasica, canalul de tehnologie și abonați-vă și canalul Alien Alientri. Deci cum am zis, like și subscribe, dați like la acest video și ne vedem la alt video. La revedere!